Salutare tuturor și noi un episod din Counter-Strike 1.7. După cum vedeți, ne face random terrorists. Autoselect. Și după cum vedeți, suntem într-un meci. Și avem pe Alex aici. Deci trebuie să mă fiut. Mai zis că la Mihos Harry meu că să mă fiut. Vezi că e unul acolo, e pe acoperiș, nu pe partea ei la zămariu. Vezi că te omoară, da? Da. După cum vedeți, este 5 la 5. Și noi avem un pistol de elită. Avem și un cuțit. Și jucăm GTA. Poate dăm la tare. După ce mă avem. Te văd pe tine. Ia, mai iată să vadă și lumea pe Alex. Bine. Și am revenit la Da. clipul nostru de dacă cu acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să ne cât mai multe like și fiindcă opresc, fiindcă o să facem netting în sfârșit. Apa! Păi ce de cap.